Te invit să asculți prima sesiune gratuită din seria audio În spatele cuvintelor, o marcă Echilibrium. Îți rămân dator dacă ajuți acest canal YouTube cu un subscribe, un like și un share. Astăzi îți voi povesti câteva lucruri despre magia comunicării interumane din spatele cuvintelor. Vei afla spre finalul materialului o serie de câteva superputeri pe care le poți căpăta în viitor, dezvoltându-ți aceste importante abilități de interpretare vizuală a emoțiilor reflectate pe fața omului. Fie că e vorba de șeful tău, de colegi, de partenerul de viață, de copil, rude sau prieteni, învățând aceste lucruri, vei putea să începi rafinarea abilităților tale cognitive prin dezvoltarea capacității de comunicare și interpretare vizuală. Vei putea să devii, chiar și fără diplomă, un veritabil profiler. Pe mine, aceste lucruri m-au ajutat de multe ori să ies cu bine din situații. Capacitatea omului de a înșela este nelimitată. Încă din zorii apariției speciei noastre, cea mai mare curiozitate a omului a fost, și rămâne desigur, răspunsul la întrebarea ce se află în mintea celuilalt. Motivul căutării acestui răspuns este faptul că noi, ca specie dominantă, mințim foarte mult și foarte des. De altfel, rezultatul unor cercetări din neuroștiințe au relevat faptul că, cu cât o specie este mai inteligentă, cu atât are o capacitate mai mare de a minți mai mult. Capacitatea de a înșela este poate cel mai important dar cognitiv pe care l-am primit prin evoluție de-a lungul istoriei noastre. Acest dar ne-a făcut să fim astăzi specia dominantă de pe această planetă. Cu toate că uneori suntem geniali când e vorba de a înșela pe alții, nu suntem la fel dacă vorbim despre capacitatea noastră de a recunoaște minciuna. Această deficiență pe care o avem în a recunoaște amăgirea, încercăm să o eliminăm prin dezvoltarea unor tehnologii digitale, sperând că acestea vor detecta în locul nostru minciuna și amăgirea. În realitate, magia comunicării interumane se află în spatele cuvintelor. Marea majoritate a persoanelor educate își doresc să fie sau să devină un comunicator eficient. Comunicarea interumană este strâns legată de succesul personal și profesional. De ea depind aspecte foarte importante ale vieții, cum ar fi relația de cuplu, cariera, relațiile de prietenie, etc. Însă puțin înțeleg că a avea doar o bună comunicare verbală, a vorbi frumos, elevat și rafinat, nu este suficient pentru a avea mai mult succes. Este drept că, cel puțin în politică, arta oratoriei asigură succesul și votul în alegeri. Dar asta se întâmplă pe fondul unei lipse evidente de cunoștințe în ceea ce privește profunda comunicare interumană. Desigur, abilitatea umană de a vorbi, spre deosebire de aceea de a scrie, este naturală. Ne naștem cu ea. Cu toate acestea, societatea de azi, în care suntem pregătiți în permanență să ne dezvoltăm abilitățile de vorbire, funcționează, după părerea mea, pe standarde incomplete. Suntem educați de mici copii, în familie și apoi în zeci de ani de școală, cu privire la importanța deosebită a unei bune comunicări. Mulți dintre noi trăim cu impresia că dacă am învățat să vorbim adecvat, am învățat totul despre comunicare. Dar nu e chiar așa. Alfabetul are 24 de litere care, puse în anumite combinații, te pot face să plângi, să râzi, să urăști sau să iubești. Cine adună, cine calculează, cine combină și cine construiește astfel de modele și conexiuni? Cine oferă produsul final, acela care este cuvântul? Cine se află în spatele cuvintelor? Da, este vorba de cel mai mare regizor al vieții, supercomputerul numit creier uman. În baza unei bogății de informații stocate, el face toate aceste lucruri mult mai rapid decât putem observa în mod conștient. O face într-o lume tăcută, într-o lume subconștientă. Acea lume în care procesează informațiile este o măsură naturală pe care creierul o ia pentru protecția noastră. Altfel, dacă am fi martori conștienți la viteza și milioanele de conexiuni pe secundă cu care lucrează, fără a fi foarte bine antrenați în acest sens, am putea chiar înnebuni.
Călugării tibetani petrec ani de zile în meditație pentru a ajunge la starea Theta, stare în care pot asculta în mod conștient mintea subconștientă. Desigur, noi nu putem ajunge la performanțele lor Theta și nu ne putem compara de niciun fel cu ei. Asta fac ei toată viața, meditează, iar aceea e profesia lor, călugăr tibetan. Dar și pentru noi ceilalți există soluții de a înțelege mai bine mintea subconștientă fără să fie nevoie de ani de formare. Corpul nostru face regulat acest lucru în fiecare noapte în somn. Putem asculta în mod conștient mintea subconștientă și, ca să o spun și altfel, putem să o facem fără să experimentăm lucruri hard. Putem să experimentăm, să avem astfel de experiențe cărora mulți dintre cei neinstruiți le spun halucinații. O putem face, altfel spus, fără pastile sau droguri, nebunie sau somn. Dacă ați face un mic exercițiu de imaginație în acest sens, ați avea deja o primă mare revelație personală. Veți constata că creierul nu scoate doar produsul final al comunicării verbale, cuvântul. El face cu mult mai mult. Trimite semnale specifice și conștiente, iar altele inconștiente pe față și în tot corpul. Și atunci, dacă ne amintim de modelul non-verbal de comunicare al profesorului de psihologie Albert Mehrabian, care a arătat că limbajul trupului împreună cu vocea reprezintă 93% din comunicarea umană, iar cuvintele în sine doar 7%, apar o serie de întrebări cel puțin interesante. Convingi pe ceilalți prin ceea ce spui sau prin modul în care o spui? Pentru că în aceste considerente se pare că nu ceea ce spui convinge, ci felul în care o spui. Și asta pentru că noi, oamenii, comunicăm cu ceilalți prin toți porii. De aceea, limbajul corpului este un subiect fascinant, considerat întotdeauna o temă de top în interesul oamenilor care vor să se dezvolte personal. Oamenii trimit și interpretează subconștient semnale de comunicare provenite din postura corpului, din gesturi, din expresii faciale, din mișcări ale ochilor. Și dacă uneori toate acestea trebuie analizate într-un cadru mai larg și nu individual, există totuși un singur loc unde toți avem puterea de a descifra și înțelege în mod conștient limbajul corpului. Acest loc este fața omului. Nu vi se pare ciudat că toate simțurile umane, văzul, gustul, auzul, mirosul și pipăitul, atunci când verifici temperatura, te atingi pe frunte sau pe față, nu-i așa? Toate aceste simțuri sunt dispuse pe fața omului? Fața omului este în realitate interfața dintre creier și mediul său extern. De aceea creierul și fața omului sunt subiectele cele mai fierbinți în înțelegerea limbajului trupului și a comunicării dintre oameni. De altfel, după mai bine de 30 de ani de cercetare în domeniul comunicării interumane, dr. Paul Ekman a dovedit că expresiile faciale ale emoțiilor umane nu sunt determinate cultural. Ele sunt universale în toate culturile umane, de-a lungul timpului și până astăzi, și prin urmare sunt de natură biologică. El a rezumat 43 de tipuri de mușchi facial care, combinați în diverse moduri, au ca rezultat final 7 emoții universale. 7 emoții universale care sunt valabile pentru orice om de pe această planetă. Și anume, bucuria, tristețea, furia, disprețul, surprinderea, dezgustul și frica. Și dacă, la nivel conștient, putem mima unele dintre aceste emoții ca fiind expresii faciale, fie pentru a impresiona pe cineva, fie pentru a convinge sau minți pe cineva, la nivel inconștient, însă ele nu pot fi mimate. Creierul le trimite pe fața umană sub formă de microexpresii, iar acestea arată exact ceea ce se întâmplă cu adevărat în corpul, în sufletul și în mintea omului. Aceasta înseamnă că se întâmplă ceva cu adevărat extraordinar în spatele straturilor de comunicare. Înseamnă că cea mai mare parte a magiei comunicării dintre oameni nu se întâmplă în lumea vorbită, ci în lumea tăcerii, în spatele cuvintelor, în lumea în care vinovatul de serviciu, singurul vinovat de serviciu, este creierul.
Studiind această lume ascunsă a creierului, învățând să înțelegem mai corect și mai bine emoțiile reale ale celorlalți, vom putea să înțelegem mult mai bine. Și având această putere de a detecta acele semne care ne arată ceea ce se întâmplă real în mintea celorlalți, îți vei permite să identifici când trebuie să te retragi dintr-o conversație periculoasă înainte ca aceasta să devină urâtă sau violentă. Vei putea să schimbi subiectele atunci când cealaltă parte devine iritată sau își pierde răbdarea. Vei putea să oferi pace și siguranță oamenilor care se tem sau sunt speriați. Vei putea să te înconjori de oameni care simt dragoste, satisfacție, plăcere sau bucurie față de tine. Sau vei putea să-i poți ajuta pe cei care au sentimentul că sunt dezavantajați, că pierd sau că sunt neajutorați. Vei putea de asemenea să descoperi și să prinzi un mincinos la locul de muncă sau în mediul social sau chiar acasă dacă este nevoie. Vei putea să înțelegi dacă un zâmbet este cu adevărat autentic sau fals, să înțelegi dacă cealaltă persoană are o lipsă de respect însoțită de un sentiment de dispreț intenționat față de tine. Vei putea de asemenea să controlezi mai bine situațiile din mediul tău și să faci ajustările necesare în consecință pentru a-ți atinge și îndeplini întotdeauna cele mai bune obiective ale tale. Oamenii mint. Este foarte simplu. Și dacă tot te confrunți cu minciunile lor, atunci e bine să fii pregătit întotdeauna înaintea lor, chiar și pentru un conflict. Iată cât de uimitor este cum învățarea de a recunoaște aceste emoții umane simple poate modifica și îmbunătăți drastic stilul tău de viață și poate aduce o mai bună claritate în interacțiunea umană. Așa că pregătește-te bine și fii atent la fețele umane. Acestea exprimă tot ceea ce vrei să afli. În acest moment, în cercurile științifice, nu există un consens cu privire la răspunsul pe care trebuie să-l dea știința la întrebarea ce parte a creierului controlează înșelăciunea. Nu este surprinzător nici faptul că experimentele făcute cu tehnicile de rezonanță magnetică care testează detectarea minciunilor sunt pline de confuzii. Există diferite tipuri de minciuni, există diferite motive pentru a minți și există diferite moduri de a o spune sau de a o face. Unele minciuni au legătură cu atenția, altele cu memoria, unele cu frica de durere, altele cu recompensa și câștigul, iar unele cu combinații mult mai complexe ale emoțiilor. Pentru a distinge adevărul de minciună, prin examinarea unor scanări cerebrale, neurologii ar trebui să poată citi activitatea creierului la un nivel incredibil de profund și diversificat. De aceea, Mark Desposito, profesor de neurologie și psihologie la Universitatea Berkeley și unul dintre cei mai vechi practicieni ai tehnicilor de rezonanță magnetică, susține că un asemenea nivel de cunoaștere nu există în momentul de față. O astfel de tehnologie ar putea încălca extrem de grav viața privată și dreptul la ea. Oricum, o tehnologie atât de complexă care să spună cu exactitate ce se petrece într-adevăr în mintea omului ar putea fi produsă în acest moment doar de o civilizație extraterestră foarte avansată. Trăim vremuri tulburi, vremuri în care frontierele dintre viața privată și cea publică devin pe zi ce trece mai ilizibile. În aceste condiții, mintea omului constituie azi poate cu adevărat ultimul loc din existența sa în care se poate refugia personal. Câți dintre oameni ar fi dispuși să renunțe azi la acest ultim sanctuar în care mai pot avea intimitate personală, mintea lor? Câți? Poți descărca gratuit în format PDF transcriptul acestei sesiuni intrând pe www.equilibrium-learning.com în secțiunea cursuri free. Îți mulțumesc că ai ascultat azi această sesiune din seria audio În spatele cuvintelor, o marcă Equilibrium. Succes în tot ce faci. Pe data viitoare!